Astăzi vom reacționa la cele mai creepy crime care s-au întâmplat chiar în seara de Crăciun. Și nu doar asta, băi și fete. Oamenii care au făcut aceste crime au fost deghizați în Moș Crăciun. Da, ați auzit foarte bine. Știu că sună puțin macabru dacă stați să mă întrebați pe mine, însă din păcate asta este abia partea întâi, deoarece există foarte multe crime de genul cu oameni care sunt deghizați în Moș Crăciun. Deci eu nu înțeleg ce s-a întâmplat, a luat-o lumea razna. În fine, asta e partea întâi și prima dată vom reacționa la cazul lui Bruce Pardo, care că este un real killer Santa, într-un fel, un Moș Crăciun care a făcut niște crime. Hai să vedem care-i treaba, vom reacționa la două povești de genul, două cazuri de poliție de genul în episodul de astăzi. Hai să vedem, let's go! Joseph and Alice Ortega loved Christmas. Bun, deci este vorba de acești doi bătrânei, Joseph și Alice Ortega. Erau niște bătrâni cărora le plăcea foarte mult Crăciunul. Ori băiatul ăsta din dreapta a fost criminalul, ori ei au fost victimele. Iubeau Crăciunul. Their two oldest sons, James and Charles, and their daughters Letitia, Alicia and Sylvia. Mamă, deci aveau 5 copii, aveau 2 fii și 3 fete și le plăcea foarte mult să stea cu ei de Crăciun, normal. On Christmas Eve of 2008, the Ortega... Vă dați seama, băi și fete, ce Crăciun era la ăștia, man. Mamă, cu câte persoane, vreau. Ci că în ajunul Crăciunului în 2008. Family invited all 5 of their adult children and their families to their home in Covina, California. Bun, deci au venit în 2008, fraților, toți copiii și toate familiile lor, bă, a fost de bunie maximă. Middle to upper middle class, low crime community about 20 miles east of Los Angeles. Deci, că fraților stăteau într-un cartier destul de bine, da? Deci un cartier destul de bine, fără o rată foarte mare a crimei. Că știți că în America, nu o să încep din nou să vorbesc despre America, dar știți că în America e nebunie acolo. Doamne iartă-mă, să nu călcați acolo. Și că jucau poker, nu știu ce, și la un moment dat s-a auzit așa, ca și cum nu, că a bătut cineva la ușă, sunt prost, a sunat cineva la ușă. Și nimeni nu se aștepta ce era după ușă. After the doorbell sounded, police received 911 calls from the Ortega's neighbor. The caller cried into the phone that someone was burning down the Ortega's house. That someone was Bruce Jeffrey Pardo. Cineva le-a dat foc la casă, băi și fete. După ce s-a auzit asta, o sunat vecinul lor la poliție, căci că cineva le-a dat foc la casă. Era ăsta, Bruce Jeffrey Pardo, dressed in a Santa Claus suit, care era îmbrăcat într-un costum cu Moș Crăciun. Bă, psihopatule, băi. Uitați-vă la el, uitați-vă la el, băi și fete. Imaginați-vă că se uită la voi. O să-l visați la seară. Glumeam diseară. Fire department was dispatched to the Ortega house, but the calls kept coming in. Some even reported that they heard shooting coming from the house, and when the police arrived at the scene, it was a total nightmare. Mamă, deci a venit poliția, s-au auzit și niște grunts. The only surviving Ortega family members police could locate was Letitia, her husband, and their 8-year-old daughter, who managed to escape the house and make it to a neighbor's house. Mamă, deci că doar o fiică de-a lor a evadat împreună cu doar familia celei fiice. Soțul, ăsta, ea, deci fiica, soțul ei și copilul lor. Numai ei au putut să scape pentru că au reușit să iasă din ăsta. Restul toți au murit. Doamne, iartă-mă, man, a murit un neam întreg, ești nebun? Dar ce s-a întâmplat cu asta? Vedeți, asta este apelul pe care a dat Letitia la, cum îi spune, la 911. Dar ce s-a întâmplat cu psihopatul ăsta? Sunt eu curios. Este la casa ta, treabă. Da, trage, bă, ați și tras. Hopa, dar asta puțin, băi și fete, că asta știa? Hopa, eu credeam că e un nebun. Random s-a dus la casa lor, nu știau cine e, ci că e Bruce Pardo, Cine e Bruce Pardo ăsta? Cine? Oh my god, fraților, era fostul soț al unei surori de acolo. Oh my god, man. Bă, ce psihopat. Mamă, 25 de oameni, mamă, băi și fete, pe voi vă dați seama. Mamă, dar eu mă gândesc, frăților, cum a putut ăsta să dea așa de repede foc la toată casa, adică așa se ia foc deodată, adică vă dați seama că era tita mai casă dacă intrau 25 de oameni în ea, gen, așa deodată s-a aprins totul, adică, bro. I know. It's okay. The officers are there. They're trying to get to you guys, okay?
Letitia's daughter, however, had been shot, so the family had already made their way to the hospital. Bro. What happened was Sylvia Deci știi că și fiica s-a fost împușcată. Ortega Pardo, Bruce Pardo's soon-to-be ex-wife, had finalized their divorce the week prior to Uite, fata asta a divorțat de psihopatul ăsta. Doamne, med. This apparently caused Bruce to snap in the worst way imaginable, and this was his way of getting revenge. Așa s-a răzbunat Bruce had psihopatul arrived ăsta. at the Ortega home in a Santa costume with a gift-wrapped package containing a rolling air compressor converted to deliver gasoline from it, and at least 4 9mm semi-automatic handguns. Mamă, deci băi și fete, ăsta a venit într-un fel cu un fire gun și cu ceva armă. A venit cu arma de foc, fraților, la ei, îmbrăcat în Moș Crăciun. Holy shit! His 8-year-old niece Katrina, the daughter of Letitia, ran to answer the door in excitement to be greeted with the Santa, only to be shot in the face. Oh my god! Bă, da, stai, bă, fraților. Deci că fetița a văzut că e Moș Crăciun la ușă, o fetiță de acolo, s-a dus, a deschis ușa și ăla a împușcat-o în față. Luckily, she survived. Da, a supraviețuit. A fost gen fica lui, că numai gen familia lui Letitia aia a supraviețuit. Bruce then started firing indiscriminately at fleeing partygoers. After he ran out of bullets, Bruce pulled out his homemade flamethrower to spray 18 gallons of gasoline into the house, causing it... Deci că a intrat cu arma, i-a împușcat pe toți, ce a mai putut, gen că n-avea destule gloanțe, și după a scos flamethrower-ul. Bro, bă, ce-i neregulă cu tine, frățiorul? Mamă, băi, fete, eu v-am zis, bă, Europa asta, Europa, Doamne iartă, bă, America asta, niciodată, man. Nu știi la ce să te aștepți, ești nebun? Sună cineva la ușă, ce faci? Nu deschizi. America, bro, acolo stai alți nebuni. În fine. Sunt curios dacă l-au prins. Police started searching the Ortega's scorched home. They found bodies burned beyond recognition. Ok, au găsit cadavre, logic. Ortega family members. A total of 9 people were murdered. Doar... Băi, stai puțin. Cum adică doar 9 oameni au murit? Păi nu erau 9, aia 4 erau afară, deci vine 13, stai. Police were busy investigating this massacre. They received a call from Bruce's brother, Brad Pardo, who returned home from a Christmas party to find his brother laying dead in a pool of blood. Bruce had taken his own life. On Christmas Day, police interviewed Letitia, who said that despite the Santa Claus costume, beard, and hat, she could identify the shooter to be her sister's ex-husband, Bruce Pardo. Asta ci că s-a împușcat el și a luat viața Bruce ăsta, ciudatul ăsta. Investigators then went back to Brad's house, where Bruce was found dead, and searched his car, which ended up being the same car the Ortega's neighbors had described. Și după poliția a făcut niște legături cu fratesul lui Bruce ăsta, cu mașina, cu nu știu ce, cu o mașină pe care au văzut acolo. Ideea e că și-au dat seama că el era. Inside the vehicle, police found a Santa suit and thousands of rounds of ammunition. Uitați-vă ce au găsit în mașina lui, bro. Holy shit. The car had also been booby-trapped to explode once the Santa suit was removed. And though the vehicle exploded, no one was injured. The autopsy of Bruce revealed third-degree burns on his hands and arms, and part of the Santa suit had melted onto his body. Police also found $17,000 in cash cling-wrapped on his legs inside a girdle. Police believed he didn't initially plan to kill himself. Around the same time... Deci fiți atenți că ăsta nu s-a împușcat, am zis eu prost. Ăsta a luat foc. Bă, fica, și-a dat foc singur, prostul? Căci că a avut arsuri pe el și într-un fel i s-a lipit costumul de piele, că avea prea multe arsuri. Bă, cred că prostul ăsta și-a dat foc singur din greșeală. Poliția crede că el nu ar fi vrut să... Căci că avea $17.000 acolo, ca și cum urma să fugă de poliție cu aia 17.000. Prostul și-a dat foc singur. Man reported a suspicious car parked in front of his Pasadena home. Police ran the plates and found the car had been rented by Bruce. Though the car wasn't rigged, it was packed with supplies, including a computer, clothes, water... Oh my god, băi, și fete, prostul s-a omorât din greșeală. Pentru că, fiți atenți, tot atunci un om la ceva, nu știu, ceva Pasadena, habar n-am, tot o zonă de acolo din America, a zis că este o mașină parcată foarte dubios în fața casei lui. Mașina era goală și era închiriată de Bruce, unde erau provizii, nu știu ce. Omul voia să-i omoare și să fugă de poliție, dar prostul și-a dat foc din greșeală, probabil. Că e prea prost. Uite, au găsit hărți. Bruce had been planning on escaping to Mexico after his killing spree, and this was his getaway vehicle.
The vehicle was also parked about 500 feet from the house of Scott Nord, Sylvia's divorce attorney. This was definitely not a coincidence, and Bruce was likely planning on also murdering Scott, because in June of that year, Bruce was ordered to pay $1,800 a month in spousal support. The divorce... Puf, mamă, deci, fiți atenți, băi și fete, mașina aia era și amplasată aproape de casa avocatului care le-a semnat actele de divorț. Pentru că avocatul a zis că ea a avut dreptate și ăsta trebuia să plătească $1.800 pe lună. Și voia să-l omoare și pe ăla, probabil. Mamă, dar și psihopat. And he began to plot ways to get back at Sylvia, and instead of just killing her, he decided that he was going to destroy everything and everyone that she loved. The most likely explanation for Bruce's suicide would be his unexpected injuries. He didn't realize there was an open flame somewhere in the house, likely a candle, and when he was spraying gasoline, this led to an explosion that left him horrifically burned. Instead of driving to Asta voia să-și dea foc la casă sau unde stătea el și-a dat, în fine, un prost. Sylvia's attorney and then escaping to Mexico like he most likely originally planned, Bruce instead went to his brother's, where he killed himself because of how badly he was burned. Katrina Yusufpolsky is alive and well today, and fortunately she hasn't let the horrific experience overtake her, and she's currently living her life to the fullest. Ok, bun, deci că nici nevastă... deci băi, fete, nu au fost doar ea, n-a murit toată lumea. Și nevastă sa e bine. Aha, am înțeles. Bă, ideea e că au murit 9 oameni foarte nașpa, fraților. Inițial am înțeles că au murit 20 ceva, dar în fine. Au murit tot foarte mulți oameni, dar e un psihopat prost, aia e ce să faci. Mai departe. Bruce, ce-i cu ăștia Bruce MacArthur. Bruce Pardo was not the only story of a killer Santa named Bruce. Bă, că merge vitea, fix asta zici și frățărul Mr. Nightmare, din păcate Bruce Pardo nu este singurul Bruce care e un criminal, ia să vedem Bruce MacArthur. Bruce MacArthur was known as an outwardly jovial man who was the perfect Santa due to his ample white hair and beard. And so arăta ca Moș Crăciun. Second job. He was a Santa at Toronto's Agincourt Mall. Oh, și chiar lucra ca un Moș de Crăciun. Era la ceva mall. Until as recently as 2016. Până 2016, mamă, deci asta s-a întâmplat recent. Bruce was at the time 68 years old. 68 de ani avea și lucra ca Moș Crăciun. As a mall Santa, he was working as a successful landscaper, trusted by his many clients to turn their yards into lush gardens. Mamă, și că mai făcea și niște treaba de aia, fraților, de curăța grădinile oamenilor. Omul era pe val. The sick thing is, Bruce's jolly personality he conveyed was just a front. The parents happily watching their kids on his knee and his clients admiring their new lawns had no idea what Bruce actually was. Deci că acest Moș Crăciun, bătrânel care e Moș Crăciun, gen happy, era doar de fațadă. Necrophile and a serial killer. Little did one of his clients know he was era un criminal în serie. Turning their lush new garden into a graveyard. Between September 2010 and June 2017, Bruce murdered at least 8 men. His targets were usually vulnerable, having been poor, lonely, or new immigrants. Bro, ăsta a omorât 8 oameni în nu știu cât timp. Deci ăsta era Moș Crăciun și timpul liber era criminal în serie. Doamne, iartă-mă. All of Bruce's victims had arrived to what they thought was a safe country to explore their sexuality. Bruce's seemingly welcoming and friendly nature led his victims... Oh my god, băi, și fete ăștia au venit într-o țară sigură, cică. America, foarte sigură țara asta, să nu vă duceți niciodată în America. Thinking he was a friend and to trusting him. Then he would kill them. Bruce was described by colleagues and coworkers to be a great guy. Și toată lumea, și colegii lui erau, băi, un great colleague, e foarte tare. Bruce al nostru, uitați-vă la el. Had a smile on his face. For 30 years, he was seemingly happily married to his wife Janice. Pentru 30 de ani era foarte bine măritat cu Janice, dar ce s-a întâmplat? Who he had 2 children with. Avea și 2 copii. Oshawa with, a middle-class town very close to downtown Toronto. In the late 90s, however, Bruce came out of the closet probably to the shock of his wife. And not long after suggesting that the two have an open relationship, he left his family and moved to Toronto. S-a mutat și-a părăsit familia. He remained on speaking terms with his family. Bruce became a regular in gay neighborhoods and wanted to be part of the LGBT community. Ok, băieți și fete. Deci ăsta, fraților, era un criminal și voia să-i omoare pe ăștia din comunitatea LGBTQ. Asta făcea el, gen. He quickly earned himself a reputation of being trouble.
Ok, deci că hopa, că oamenii și-au dat seama că ăla e un impostor, nu știu ce. In 2003, when in his late În 2003, bă, dar ăsta cât s-a nacte, bă, fraților, bă, ăștia în America chiar sunt proști. Bă, îmi zice povești de atâta timp. Bă, frate, ăsta 10 de ani a fost criminal în serie, nu și-a dat nimeni seama. Bruce received his first criminal conviction. Hopa! În 2003 a avut ceva cu cazierul. For the assault of a man with an iron pipe in the man's home 2 years prior. Bruce turned himself into the police, and throughout the case, he maintained that he blacked out before the assault and didn't know why he did it. In January of 2003, Bruce pleaded guilty to 1 count of assault causing bodily harm and assault with a weapon. But thanks to his lawyers, Bruce didn't serve prison time. Rather, he was ordered to attend counseling for anger management. Ok, bun, deci în 2003, fraților, a fost o reclamație penală la el, dar nu pentru că a omorât pe cineva, pentru că s-a certat cu cineva, cică. Și a avut un avocat foarte bun, a zis că el era amețit, nu știu ce, și nu s-a dus la închisoare. Provide a DNA sample to police. A few months later, Bruce had his record suspended, so nobody would ever know that he'd been arrested at all. Bruce's landscaping business was busy enough to occasionally hire. El făcea landscaping, băi, și fete, e foarte populară în America. Landscaping-ul, te duci și ai grijă de proprietatea lui unul. Da, are dita mai proprietatea, ai grijă de ea. Grădinărit, curat, țaca-paca, mai înțeles? Asta făcea el. Dar desigur că unul dintre oamenii care l-au contactat a dispărut așa deodată. Ok, băi și fete, deci l-au omorât pe ăla. Și acum, în iunie 2016, mai omoară pe cineva, băi, eu nu înțeleg, bă, omul ăsta a fost criminal cât timp, bă? Deci, băieți și fete, Bruce ăsta a omorât atât de multă lume. Uitați-vă, de exemplu, pe băieții ăștia, uite. Selim SN, care a fost văzut ultima dată în Friday, 14 aprilie 2017, în Bloor Street, Yon Street area. Bro, fraților, uitați-vă, uite, și ăsta din stânga, Andrew Kissman. Bă, pe toți ăștia, fraților, care au fost dați dispăruți, i-a omorât Bruce. Care el, în timp ce omora oameni, era la mall, era gen Moș Crăciun. Holy shit, bro! Ești ok? Uitați-vă, man! Oh my god! In the trash to obtain a sample of his DNA. 2 months later, Bruce dumped his caravan at a scrapyard, which was seized by the police and forensically examined. Aici explică, fraților, cum l-au prins. Bă, dar eu nu înțeleg, fraților, de ce nu l-au prins mai rapid. They found blood and semen connecting multiple victims to Bruce, including Andrew Kinsman and another victim, Salim Essen. Uite, Salim Essen. Bă, oh my god, fraților, oh my god. For help. Bruce was arrested and charged with the murders of Andrew and Salim. Aha, Bruce într-un final a fost arestat după 25 de ani. Mamă, dar și ideea, fraților, vă dați seama că există copii în America care au poză cu el ca și Moș Crăciun, tu îți dai seama, gen, au poză cu Moș Crăciunul din mall. Și el e criminal în serie. A deeper search of his apartment revealed files on each of his 8 victims. Ok, după i s-au făcut niște cercetări în apartament și au avut... S-a văzut că și-au făcut research despre victimele lui. Suveniruri, desigur. Și avea, fraților, de-alea cu care i-au strangulat. Bro! They also found a file he'd already prepared for the man they'd saved, confirming that he was close to having the same fate as the other 8 known victims. Ok, și mai voia să-l omoare pe unul, dar din fericire n-a putut. Police checked 75 properties that Bruce had worked on, and at one client's property in Leaside, they found body parts from the 8 victims in large planter boxes and in a... Ok, fraților, și ghiciți ce făcea. Deci el era în business-ul ăsta de landscaping, de v-am zis eu că face curat pe acolo, și la o proprietate de-aia a ascuns părți din corpul unul pe care l-a omorât. Bro, what? Da, uitați-vă, gen, cam ăștia sunt toți ăștia pe care i-au omorât, bro. Daci că acum e arestat și n-a, cum îi zice, nu arată niciun semn că îi pare rău. Bă, băi și fete, aici o să chei videoclipul, că pe bune mi s-a făcut scârbă când am auzit de Bruce ăsta, man. Iar, eu știu, ciudat, rău de tot. Da, băi și fete, dacă mai vreți să facem și partea a doua cu crime de-astea, mi se par horror rău de tot, dar na, apăsați butonul de like.